Ții dă-sună din piciorușă. Opa! Larisa! Bă, ceau! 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 Am zis și eu ceau, nu? Am 3 săptămâni azi și vă salut pe toți. Ia uite ce mușchiuloț am eu. Opa! Facem și noi leg de sport? Harry. Adevărul îți aduce o colecție delicioasă. Delicii în bucătărie. 13 volume cu rețete ușoare și gustoase. Vineri 10 iulie, volumul 5. Ciao! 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 Opa! Ciao, ragazzi! Draga mea, e sigură? 100% sigură. Repito, unde mergi? Tu nici n-ai casa ta. Dar am banca mea. Și uite așa am scăpat de tine. Am luat un credit și mi-am luat o casă. Ce conține asta? Poți avea locuința dorită cu creditele de excepție Casa Mea sau Prima Casă. Arată fâșul. Cu cine faci banking? Cine mai Fâșul. riscul cardiovasculare, mai ales bărbații și înaintații în vârstă.